Apă și foc de Tiberiu Foris. Continentul arde în flăcări de nu poți să le mai stingi. Ard biserici în orașe și credința-i prinsă în chingi, iar din ceruri curg șiroaie, curg cascadele de ploaie. Continentul prins în boală arde, plânge și se îndoaie. Codrii seculari tăiați sunt fără gânduri pentru mâine, arși pe rugurile sterpe pentru bani, nu pentru pâine. Dar în lumea fără minte toate cele drepte cad și e cald. Unde au fost friguri, ghețuri sunt unde a fost cald. Dă-ne, Doamne, dă-ne minte, ne trezește iar la viață, până nu va fi planeta doar o platoșă de gheață, când în vremuri de restriște ne vom transforma în turmă. Dă-ne minte, nu vrem multă, dar ne-o dă pe cea din urmă.